În videoul de astăzi o să lămurim câteva preconcepții pe care mai mult ca sigur le aveți despre brandul Moto Morini. Prima este legată de brand. Am văzut că câțiva dintre voi au comentat la videoile noastre: uite, încă un brand chinezesc. Brandul Moto Morini a luat naștere în Italia, la Bologna, în 1937 și a fost înființat de către Alfonso Morini. Ei au produs nenumărate modele foarte populare și în 2022, când au fost cumpărați, au introdus noua gamă. A doua preconcepție este că Moto Morini este un brand 100% chinezesc. Deși da, Moto Morini este deținut de o companie chinezească, în China are loc doar fabricarea anumitor componente. Partea de research and development, design și inclusiv partea de customer care post-vânzare au loc în Italia. O altă reținere ar putea să fie cea legată de garanție. Ce mă fac dacă se strică motocicleta sau dacă trebuie dar schimbată o piesă până îmi vine mie din China? Ei, nouă ne face plăcere să te anunțăm că piesele necesare pentru a repara motocicletele Moto Morini, fie că sunt în garanție, fie că nu, pleacă din Italia, deci de pe pământ european. Nu trebuie să aștepți cu săptămânile până îți ajung din Asia. Și ultima preconcepție pe care o să o tratăm în video de astăzi are legătură cu stocul. Știm că alte branduri chinezești au avut probleme cu stocul în trecut, branduri pe care le avem și noi în showroom, însă cu Moto Morini nu este cazul. De ce? Fiindcă Motoland este importator oficial al brandului Moto Morini, așa că de la noi din showroom puteți comanda orice model, fie că vorbim de Escape 700, de Calibro Custom sau Bagger, sau modelul de Naked Retro Seimezo Street sau Seimezo Scrambler, așa că faceți-ne o vizită pe strada Oașului 293F Cluj-Napoca și noi suntem încântați să vă povestim mai mult despre brandul Moto Morini, care deja se pare că prinde destul de bine la public.